Știai că tălpile picioarelor sunt rădăcinile noastre? Ele ne conectează cu mama pământ. Pe tălpile noastre avem reprezentate organele, astfel orice atingere a tălpilor reprezintă un răspuns reflex în organele noastre. Aplică câteva picături de ulei esențial, pur terapeutic doTERRA, de exemplu balance sau tămâie, sau orice alt ulei pe care nu știi cum să-l aplici, îl poți aplica pe tălpile picioarelor, fă câteva mișcări ferme de masaj și în același timp cu multă iubire. Picioarele tale îți vor mulțumi. Dacă ești cu partenerul, puteți face schimb de acest masaj pentru tălpile picioarelor, dacă nu, pur și simplu aplică tu cu câteva mișcări de iubire și câteva picături de ulei esențial. Masează ușor la final, astfel încât să mulțumești picioarelor tale că te-au purtat pe drumurile pe care le-ai avut de făcut. Lasă, te rog, un comentariu dacă vrei și tu uleiuri pure terapeutice doTERRA, la cel mai bun preț, cea mai bună ofertă, livrarea este internațională. Sănătate!